Georgiana, bună! Astăzi vorbeai cu Adriana și spuneați așa. Ieri Radu și Alexandru s-au certat nevoie mare. Astăzi râd unul la celălalt. Sunt falși, băieții? Fetele. Păi asta am crezut, că așa s-a văzut. Mai aștept să văd Adriana încă nu este convinsă. Ok, hai să spun de ce am râs. Noi am râs. Ia, stai o secundă. Vorbiți cu noi. Ia. Îi reproșez faptul că e fals? Ce căuta lângă el să zâmbească cu el? Adică nu înțeleg. Din moment ce te cerți cu cineva și nu-l suporți, n-ai ce căuta lângă el. E simplu. Nu suporți pe cineva, nu stai lângă el. Nu-i ce s-a întâmplat. Fetele au dreptate în felul lor, pentru că, sincer, adică dacă voi vă certați aici și în pauza de la favoriți vă hârjoniți și vă distrați, înseamnă că există o problemă. Da, Adriana are îndoiala asta încă de la început, de-aia încă nu sunt împreună între ghilimele, că nu are încredere. Bine ai cum mi-a spus-o, spus bine ai și spus. nu e adevărat? Exact, că nu am încredere și vreau să am încredere. Adică nu vrea să aibă încredere, că nu vrea o relație. E foarte greu să ai încredere în cineva de aici. Nu ai cum să ai încredere. Niciun bărbat de aici. El are pe Jadoraș, pe Mocănaș, pe Trotilaș, pe cine are acolo. Dar pot să știu și eu de ce domnul Alexandru astăzi, când a intrat Naba la noi în casă, a luat frumos scaunul și l-a pus Nabe acolo. Pentru că e respect. Nu, eu vorbește tu. Pentru că e respect. Stai așa, că n-am terminat, ai răbdare, că nu s-a dat acolo. M-am dus acolo în partea aia și m-am uitat expre pe el. Ce crezi că a făcut băiatul? Te-ai uitat la el, nu pe el. S-a pus aici așa în genunchi, ia-te-te. Stai așa, că ți-arăt eu. Te-ai pus aici și era așa? Nu, de fapt nu eram Și cu limba scoasă. Eram cu limba scoasă și după te-ai pus în partea asta aici și te uitai la ea și vorbeai cu ea. Nu mai țopăi, că mai multe pe aici. Învață tabla mulțirii și Ahmed, concurentul Ahmed. Hai să facă Naba lumină. Se uita Alexandru așa la tine, cum spune Ahmed? Ca să vă dați seama că nici nu i-a dat atenție, nici măcar 1% nu i-a dat atenție. Stătea, mamă, ce Am înțeles. Bine, fiți atenți. Spunea Iacob așa, faptul că pe Adriana o așteaptă acasă 10 mașini. M-am săturat de voi. Mai multe. Și știu ei că mă așteaptă pe mine mașinile în aeroport. Mă iau de la aeroport. Bentley-ul lui Jador. Wow! Jador, wow! Ce bine, câte mașini aveam? Dar ce crezi, o să iași pe Alexandru ăsta? Alex, stai liniștit ca să... Hai că poate vă fac o surpriză și l-aduc pe Jador de sărbători. Doamne, vine. Doamne, că mă acasă. Stați puțin că toți vă bucurați mai puțin Codruț. Eu zic că suntem destui în casă, nu avem nevoie de invitații, adică... E frică. Cred că Ai Alex... auzit-o pe Ana când îi spunea că este fana lui. Nu doar eu, și Alex și Radu cred că suntem toți de aceeași părere. Nu, eu la mine pot să... Păi tu ai lăsat-o pe Adelina numai să pleci cu Jador din emisiunile. Ai lăsat-o pe Adelina pentru Jador. Da, problema e la tine Mașina dacă aia șmecheră vine. se Problema e la tine dacă vine, crede-mă. Am o curiozitate, dar fi sinceră. După acea intervenție a lui Jador pe Skype, tu ai mai păstrat legătura cu el? Ați mai Nu am vorbit niciodată. Nu am vorbit niciodată și nici nu o să vorbim. Șur că ai transpirat. Hai, Radule. Mulțumesc, Radu, poți să stai la loc, jos, stai jos, 2. Nu transpira și de-aia. Calmă. Bun, deci n-ați vorbit. Da, cum se bagă. Ana, tu l-ai abordat pe Jador? Nu, doamne. Nu. De ce? Să-l întrebăm pe Jador să vedem câte mesaje au. Păi ai spus că ești fan al lui. Da, îmi place cum cântă, da, atât. Dar și eu sunt fan al lui Jador. Ce relevanță Și are? tu ești, dragă, fan? Normal. Bravo. Da, toți. Hai să vă dea Domnișoara follow, Cristina, dacă ne bagă acum o melodie de la Jador, toate fetele și băieții dansează aici de Normal. Tu ești... Hai, nu-i problemă. Asta, numărul 1, da. Da, eu personal nu pot decât să mă bucur, pentru că el a fost concurent al acestei emisiuni și a știut că se bucure din plin de tot ceea ce a oferit această emisiune, lucru pe care vi-l spun zilnic și vouă. Profitați de orice, De femei. dacă vreți. De femei, atâta poți tu. Atâta Aha. Cum profită Radu, zilnic să se duce la fel. Bine că are Auzi, Radule, cel mai mare noroc al tău e Adelina. De ce? Crede-mă. Poate îl pierde. Oho. Da, Trebuia una să-l Păi da, bată mai pe am și pe dimineață, Daniela. nu Hai, mai am și pe Daniela. Dacă o pierd pe Adelina, Daniela sigur mă vrea. Auzi, Roxana, tu i-ai dat mai multă atenție decât i-a dat Daniela lui Radu. Totuși, de ce crezi că a vrut el să te atace aducând vorba despre fostul tău iubit?
Nu știu, poate n-avea cu ce să mă atace cu altceva. Păi ce are cu tine? Nu, își pregătește. Tocmai că am fost singura persoană care n-am avut niciun conflict cu el, de asta am rămas și eu așa. Poate am Și aflat niciodată eu nu m-am unele- băgat în discuțiile unele lui sau să-l zvonuri. Te-ai gândit la contrazic asta? sau Poate am aflat unele Ai zvonuri. dat curs lui Morde! Chiar și tu așa nu A, nu crezi? i-am dat curs lui Nu s-a băgat în jocurile lui Codruț, domnișoara Cristina, și Codruț a vorbit cu Ana și Ana s-a citat. Eu sunt curioasă să-mi împărtășească Radu zvonurile pe care le-a aflat despre Roxana, pentru că și eu am aflat niște zvonuri despre tine. Despre mine? Da, da, ce ai aflat despre ea? Că încă ține legătura cu el, domnișoara Cristina. Și Domnișoara Cristina, vă rog să măcar dumneavoastră să vă pot arăta. Domnișoara Cristina, măcar dumneavoastră să vă arăt ca să pot să-l închid gura. Pentru că altfel nu o să o închid niciodată. Gura Ai nu răbdare. mă astupă nici pământul. Că îl sunăm și le închidem gura tuturor. Nu te îngrijora. Radule! Am făcut jocul, că asta am vrut. Bun! Da, știu. Ai iubită. Știu. Acasă. Da, domnișoara Cristina. Iar hala de zvon. tot șmecher. Că n-aud. Cum o cheamă? Primul Asta zvon și vrut, a asta fost și în felul vrut. următor. A fost descalificat care nevastă și copii acasă. Acum, că am avut câteva meciuri pe, nu știu dacă e ok să vorbesc pe rețea Nu mai, de lasă, socializare, pe o rețea de socializare cu fata aceasta respectivă, Ramona, dacă pot să-i dau numele, care vorbea și Codruț cu ea din sezonul 3 și Vlăduț din sezonul 4. De acolo a postat la Nu story. vorbeam, am făcut și eu un live cu ea. Da, Bine, fii atent. da, N-am vorbit Deci cu tu ea. n-ai nicio treabă cu Ramona. corect. Bun. Tu ai vreo treabă cu Ramona, Vlad? Nu, ce treabă să am? Am făcut și eu un live am făcut doar. Și după aceea Exact. salut. Dar cu Andreea, fosta concurentă. Ai Nici vreo cu ea treabă? n-am nicio treabă. Dar Alea Vlăduț n-are zvonuri. cum să aibă treabă, ca el a zis odată și atât. Ca Bine. și unica folosit. Mă ocup. Cum? Mă ocup ca să vedem Stai, ce ce? treabă aveți. Da. Odată și atât. Stați un pic, că săracul Codruț se chinuie și niciodată nu reușește. Fata este chiar aici în Turcia, s-a cazat lângă noi. Lăsați-l și pe Codruț. Lăsați-mă și pe mine! Iartă-mă și Fata este aici în Turcia, s-a cazat lângă noi. Ramona? Despre această fată vorbeam eu Și atunci. ce vrei să-i fac? Tu o cunoști pe Ramona, Instagramul ei? Bine, dar nici Nu o măcar. cunosc, dar știe Vlad. A pus și story fost când da, a fost are- cu cineva și au băut. Bine. Vlad, astăzi se făceau glume pe seama ta, cum că toate fetele ți oferă ție afecțiune, dar tu nu vrei pe niciuna. Ce nu fac eu? Din milă. Nu vrei pe niciuna. Nu, cine a spus asta? Pe cine Bă, vrei? răutăcioșilor. Pe cine vrei? Zi-mi mie. Ei, Poate te-am- Detalii. Acum nu, dar cred că mere și o afecțiune, E cu am Codruț oferit și o la- afecțiune, a fost afecțiune dată reciproc. E o afecțiune de unică folosință. La el e odată și gata. E gata. Ana, bă, nu trebuie Eu mă mult, plictis. Nu pot să cred că ai zis asta de mine. La 20 de ani ce poți să ai în capul ăla? Bine, Alexandru era curios pe cine va alege Vlad dintre Anapa și Daniela. Pe cine crezi? Pune sondaj pe Eu zic că trage un pic pe Daniela. Tu spuneai că pe Daniela ți-ar plăcea. Nu, dar pe Daniela o să o aleagă. Sunt sigur. A protejat-o și pe ala. Asta a venit așa neașteptat. Pentru că am mai avut unele discuții cu el și nu pot să zic că îi displăcea acel subiect. Dar mai mult Păi de atâta nu vreau să... îmi iau persoană dragă. I-am adus astăzi un ceai. I-am adus astăzi un ceai. E o persoană dragă. Cum să nu? Vlad nu mai începe cu mâna aia. A făcut un gest foarte frumos. Frumos, da. Auzi, Alexandrule, dar de la Daniela la decolteul Adrianei, cum s-a ajuns? Cine îi spune Adrianei că s-a îmbrăcat mai rău de Bogdan? Iau tot ce n-ai avut. Radu, Ai zis odată că... termină, te rog, hei, ce s-a întâmplat? Nu, am Nu, dar a vorbit ca să se afle în treabă. Radu, cum face el de obicei? Că El, m-a avut el. Vlăduț ia tot ce am avut eu. Tot ce n-a avut Radu. ce nu Tot ce ai n-a avut. avut Ce Radu. nu Tot ce pot să am eu. Tot ce a vrut Radu. Tot ce a vrut Radu. Stați că vă ajut, stați că vă ajut. Și tu-ți dorești tot ce are Vlad. Nu, că n-are înălțime, domnișoare. Drop the mic. În rest, nu-mi doresc nimic de la el. Înălțime și Radu, cu că picul tu ai pe care pare l-a mișto, dat așa Adriana. micuț. Dacă nu eram cu Adelina, puteam să pup oricând pe fata asta, Cred, chiar dacă da. era cu ăsta de mână. Că voia. Despre ce vorbim? Păi n-am vrut, bă, nici n-am încercat. Hai cu mine. Aoleu. De fapt a zis când a venit la tine, tu iei tot ce-mi place. Mindă. Exact. Domnișoara Asta nu Cristina, cum a dat ce-a făcut. Vladu a zis de fapt azi, tu Păi ea nu i-a se spus lui respectă Vlad, tu practic, iei dacă tot ce-mi place mie. Și acum Nu că tot întoarce. ce mi-a plăcut sau tot ce am avut, tot ce-mi place mie, iei tot. Așa Tu iei tot ce Așa ai m-a zis. plăcut pe mine. am Ai zis. zis tot ce-mi Vezi că place vorbești mie. prost. Nu vorbesc Că vorbești prost, vezi că eram prost, aici așa lângă ai voi spus. când ai Tot zis. ce- Nu, nu La am zis zi. Da, așa ai spus. Ai zis că iau tot ce-ți place ție. așa. Băi,
Avem microfoane, Radu, e bine, tu poți să zici că oricum nu recunoști. Iacob, am văzut că tu îl susțineai pe Radu atunci când îi cerea Adelinei să se îndepărteze de fete și mai ales de Daniela. De ce? Păi cum am și spus mai devreme, adică nu mi se pare ok ca să stai cu o fată cu care tu nu ai vrut să fie iubitul tău. Sau poate fi în coplaș tu pe Daniela încă? Era logic. Tocmai. Deci o plagi, nu? Păi ce te-a întrebat domnișoara Cristina? Am zis poate pentru că încă o plași tu pe Daniela? Nu, n-am zis. Ia-te de mână cu Adriana. Nu, era vorba că ne-a dat aici pe televizor decât pe ele două. Noi nu știam că vorbesc ele trei. Și așa se vedea de aici, din exterior, că ele două se înțelegeau foarte bine. În contextul în care... Și voi puteați întreba și înainte să acuzați. Am explicat că ne-am certat când a fost cazul, acum gata, stăm în aceeași casă atâtea ore, e normal să înțelegeți, vorbiți de foste relații, dar pe de ce te interesează? Să afli chestii despre mine sau doar să vorbiți despre relații? Crezi că Daniela se folosește de Adelina ca să adune informații? Să afle câte ceva despre mine, pentru că nu mă cunoaște probabil. Nici n-am vorbit despre Sau poate da, Adelina să o bage în grupul ei. Asta nu te-ai vorbit despre mine, te rog. Asta nu te-ai acuzat. Păi nu, acuză numai pe Daniela, dar... Doamna Cristina, a fost o conversație de 2 minute între mine, Alina și Adelina legată de relații în general, nu despre Radu sau despre foștii noștri. Pur și simplu am vorbit despre faptul că atunci când nu te mai simți bine într-o relație, e mai bine să pui punct decât să te complaci doar din obișnuință. Atât. Auzi, Radule, dar tu de ce o sfătuiai pe Adelina să aibă prietenie doar cu Alina? Ce are Alina și n-au celelalte fete? Alina este colega ei de cameră și Alina n-a mai avut nimic de reproșat la adresa mea în legătură cu relația mea, cum au dat restul de fete în mine, prin Adelina. Și pentru simplu fapt că n-am mai vorbit despre mine urât și n-am mai adus aberații și vrăjeli, e normal să îmi convine să vorbească cu ea. Dacă nu o să înceapă și ea să dea aiurea... Auzi, dar nu poate să stea singur, Radule, Adelina, Radu, dacă ție ți interzice Adelina să porți discuții cu băieți, nu poate să stea, frate, într-o... În primul rând trebuie să am cu cine să port discuțiile, că nu m-am apropiat de vreun băiat să-mi interzică. Cu Mădălin, de exemplu, că sunteți deranjanți. Când vă apucați... Dar nici nu trebuie să mă mai îmi spună ea, că nu mai îl bag în seamă. Păi da, dar e diferit, că ea nu s-a jucat, de exemplu, cu Mădălin sau cu alt băiat, să fim serioși. Cu Vlad, cu Duțu. Domnișoara Cristina, poate să-mi... Doar cu Vlad și cu Duțu, dar ce? Vorbesc așa mult în casă? Ce avem contrazicerile noastre, dar atât, nu vorbim vorbe, cum vorbește ea și vorbește despre relații, sfaturi de viață cu persoana care... Bine, dar dacă ea ți-ar interzice, dacă ea ți-ar interzice, ai accepta? Bineînțeles că nu. Nicolas, ce ai? Doarme! Și acum dormea domnișoara Cristina. Lasă-te de Păi am spus Nicolas, nu vă cheamă Nicolas. Bine, domnișoara Cristina, de ce n-aș fi bine? Nu stai, mă, ce ai? E un șarpe. Codrin, ești bine? I-a spus să-i dea una să-și revină, domnișoara Cristina. Duțu i-a spus. Duțu stă acolo în colțul ăla și îi... Nu vorbești, dar faci gesturi care nu și-au locul. De ce? Dormea. Dormea. I-a dat Ai vrut să-l trezești. Dar tu ai fost treaz în aceste zile? Eu da. Lăsați-l să vorbească, că nu-l aud, vă rog. Am ascultat tot. Ce concluzie ai tras? N-au niciun sfârșit, oricum. Adică... Concluziile n-au niciun sfârșit, Nu, adică nu înțelegi nimic. Nu-ți găsești locul la Ai el? ascultat tot, dar nu... Vă rog eu frumos, oameni buni, vorbesc cu Codrin. Este pentru prima dată când încerc să-mi dau seama dacă el s-a adaptat sau nu. E greu să te adaptezi aici, e drept. Codrin. E greu, nu e genul meu. Eu am purtat o discuție cu el în grădină. Și eu în camera roșie. Și a fost ok, am putut să discut cu el, a vorbit, dar probabil mediul și viteza cu care se discută fiecare subiect, cred că îl depășește. Nu-i vorba de subiect. Auzi, Codrin, dar despre fete, ce părere ai? Teatru sau așa cum se... Ce presupun? Merge bine. Nu, a înțeles ideea. Ai vorbit în camera roșie cu doi băieți, adică nu înțeleg, stai că mie mi-e dă cu virgulă. Deci tu, despre fetele din casă, crezi că ele joacă teatru? Da. Da. Este vreo fată care ți-a atras atenția? Sau care ți-a plăcut? Roxana, Daniela un pic. Bine.
Eu vreau totuși să discut un subiect serios și anume rivalitatea dintre fete, în special dintre Ana și Simona. Pentru că acolo am văzut că lucrurile sunt un pic mai profunde și aș vrea totuși să lămuriți. Voi aveți o cauză, luptați pentru ceva anume sau pur și simplu? Tot timpul când am vorbit despre... Mă rog... Ana. E aici, Ana. Ana. Spune tu. Cu Ana. Cu Ana să vorbești. Ok, tot timpul când am vorbit despre... Mă uitam la Adelina pentru că am vorbit despre Adelina, de-aia mă uitam în partea aia. Tot timpul se bagă și începe să țipe, să mă jignească și așa mai departe, că nu mă suportă, în primul rând mi-a spus, și în al doilea rând că nu suportă nici măcar vocea mea. Și am întrebat-o, de ce? Că nu te suport. Nu știu care este motivul, am încercat să vorbesc cu ea, nu s-a putut, doar țipă, se transformă, nu știu. Auzi, Simona? Păi tu mă Dar duci de la ce crezi că te numește Ana falsă? Păi am întrebat. Este, domnișoara Așa îmi Cristina. răspunde mereu. M-am spus și mai devreme, vine numai cu minciuni, cu îmbârligături, minciuni? cu M-am săturat să chestii inventate întreb. peste noapte, ea tot timpul e victimă, ea tot timpul e cea care are dreptate și noi toți restul suntem falși. M-am săturat să întreb. Deci eu m-am săturat să te mai aud vorbind, să te bagi în fiecare subiect care e cu mine sau cu Adelina sau cu Radu sau cu Codruț sau cu mai știu ce, se bagă din absolut orice. 2 săptămâni cu noroi în mine. Nu te-am băgat în seamă cu acum nimic, nu o să mai nici tac. nu te-am băgat în seamă cu nimic. Nu începe iarăși, nu începe iarăși că știi că minți și știi că ești falsă. Ce minți? Cu ce Absolut tot. Te-ai băgat pe sub pielea noastră la început. Ai venit și te-ai dat prietenă cu noi și acum... Țipatul că te aud, nu mai țipat. Fac țip aici, țip și vorbesc cum vreau eu cu tine. Țip cum consider că meriți. Da, Daniela, zi ce ai de spus. Domnișoara Cristina, eu nu cred că este falsă sau mincinoasă, nu știu, nu mă bag în situația... Nu, ce grup? Nici nu vorbim, doar bună dimineața, crede-mă. Stau și în aceeași cameră, domnișoara Cristina. Aoleu, lasă-mă! Nu cred că este falsă, nu vreau să-mi dau cu părerea despre ceea ce se întâmplă între ea și Ana sau Adelina, pentru că e strict problema lor. Ceea ce cred eu este faptul că Simona a fost atacată în momentul în care a fost într-o relație cu Vlad și a fost atacată din toate părțile. Așa a fost. Și eu sunt atacată. A fost atacată și a tăcut din gură. Iar acum încearcă să-și expună punctul de vedere într-un mod exagerat. Și i-am spus asta și în casă. I-am zis, Simona, dacă vrei să nu mai taci, nu-ți spune nimeni să taci. Spune-ți punctul de vedere, dar tu dai în toată lumea. A dat și în mine, a dat și în Ana, și în Adelina, și în în toată lumea. În care noi vorbim, spune, săriți toate pe mine, mă atacați toate, dar ea nu se oprește. toate împotriva mea, da, face bine că măcar acum vorbește. Dar dacă n-ai vorbit când a fost cazul... Așa o intervenție chirurgicală. Pe tine, vai ce victimă sunt eu! Dar tu te bagi peste tot și-ți cauți șartă. Da, ea vă încearcă întreb să ceva, recupereze Daniela, cele 2 vă săptămâni. întreb ceva. Cine mai face chestia asta? Atacă și în momentul în care vorbești cu el spune să riscați pe mine. Mădălin, da, ești te pup rău de tot, că îmi vezi că am prost viața mea, să știi. Și cum îi trimiți și mesaje. Previzibilă. Mădălin! Dar Mădălin e stilul, îl știm pe Mădălin. Mădălin, ce ți-am zis? Ce ți-am zis? Ce ți-am zis? N-am vorbit. Că n-am nicio treabă cu Mădălin, dar Mădălin ce ți-am zis? Stați așa puțin. Și Simona cu Mădălin, Dar dacă sunt 2 oameni în casa asta care nu se bagă în grupurile voastre, vă deranjează? Da! Până la urmă, Eu nu te bag în grupurile lor, am 2 săptămâni, eram doar cu Radu și cu Adelina la masă și eram foarte bună tu acum ce faci? Că o ataci pe ea gratuit, ascultă-mă puțin. Eu nu Încerci să te atac, pui ea mă bine. enervează că știu că minte. Încerci să te pui Ea m-a adus pe și lângă eu în Adelina, fazele care le-am avut pe fetele zilele care te vor trecute. ajuta să stai în casa, Ana. Dar dacă nu o să faci niciodată o relație, de ce să mai stai în casa asta? Dar tu de Că nu ce mi se stai în pare. casa asta? Că nici tu nu faci Eu nimic. lupt măcar, păi da, eu nu sunt pentru lăsat. cine? Unde Eu nu sunt pentru lăsat să ajung la fete, din păcate. Ce? Nu sunt lăsat să ajung la De fete. cine? Cine stă în cale? De către tanti cu coara mița, care vă ia pe toate sub paie protectoare și care nu vă lasă să vorbiți cu mine. Și o femeie care te vrea cu adevărat nu ascultă de ea, nu? Să jucați teatru? Păi nu. Păi nu, o femeie adevărată nu ar asculta de ea. Exact. Cum nu ești tu, cum nu e Daniela, eu nu cum te e vreau, Alina. eu nu te vreau, cum faci? Astea sunteți. Noi suntem Drăguță, fără că vă personalitate, certați. noi nu avem dezvoltare. Degeaba, de ce? Hai că aiurea, dacă aiurea ne-am certat. Am plâns aiurea pe aici. Scenariul ăsta de a face toate pe cadânele unui prințișor și apoi să ne certăm între noi că de gelozie. Apoi iar venim și vorbim aici. Nu e adevărat.
Nu e adevărat. Apoi venim iar și vorbim aici de versus scate și ne dăm sfaturi între eu noi. vorbesc, eu acasă vorbesc cu familia, acasă vorbesc cu familia mea la telefon, după care dorm, eu nu vorbesc nici măcar cu fetele. Așa cum Simona a fost invitată de Adelina și a spus, dar vei să vii numai tu, că în rest, că n-am încredere. Da, pentru că scrie mesaj. Dar eu nu vorbesc nici cu Adelina, mai nici cu devreme că e o Adelina, singură conversație între mine și Simona în care eu am Fără dezvoltare personală și blingaură și manipulatoare așa, că nu înțeleg. Stai că eu ce federal. Deci că e vorbesc. Cum? Poți să mă faci pe mine mai Eu ți-am zis, ca să ai grijă, ți-am zis să te apuci de ea, că o să te manipulezi pe tine. Păi dar eu nu pot, eu nu mă las manipulat, eu am dezvoltare personală, am personalitate, am caracterul meu. Când o să te trezești și... Când o să mă trezesc, dacă se Păi face nu, moartă. când o să-ți dai seama exact de ce face, probabil că o să te mai apropii de ea. Dar până atunci zici că hai să fii Păi în nu, grup cu că ea. eu evit conversația să n-aibă certuri. O evit. Deja o evit. Recunoști că o evit? O evit. Uite, ca să n-aibă ca să discuții, înțelegi cum stă în casă. liniștiți că eu pot să stau să vorbesc cu... În casa asta nu eu cu mine am trecut prin multe, pot să vorbesc cu eul meu din interior. Aici e ușor să vorbești cu tine. Mai greu e să comunici cu ceilalți. Da. A sosit momentul să vă spun topul favoriților. Vă voi spune întâi cine sunt cele mai votate 3 fete, în ordine aleatorie. Voi începe cu Adriana. Mulțumesc tuturor, vă pup și bebe. O altă fată din top 3 este Adelina. Vă mulțumesc din suflet tuturor celor care m-au votat. Și Georgiana. Mulțumesc mult. Mulțumesc tuturor. Da, am aflat topul în cazul fetelor. Haideți să aflăm cine sunt cei mai votați 3 băieți. Tot în ordine aleatorie, evident. Voi începe cu Mădălin. Mulțumesc frumos celor care mă susțin și care sunt în continuare alături de mine. Sper să o scoatem la capăt cumva. Un alt băiat din top 3 este Iacob. Vă mulțumesc frumos leilor și publicului de acasă care mă votează. Și Radu. Mulțumesc vulturii, diavolii, susținătorii lui Radu și publicului de acasă care mă votează în număr cât mai mare. Vă pup! Bun, am aflat top 3 atât în cazul fetelor cât și în cazul băieților. Mâine vă reamintesc și vouă, dar și celor de acasă, că vom avea o gală eliminatorie. Sper că sunteți pregătiți, pentru că surprizele, după cum știți, se țin lanț. Dar mâine vom vedea ce se va întâmpla, de la ora 16. Vă invităm alături de noi. Seară bună! Dacă o luăm pe căutat, Ana, vezi că și pe mine m-ai căutat și mi-ai dat anumite mesaje. S-a și folosit, m-a și plăcut. Asta am spus. Adică ai combinat utilul cu plăcutul. Pentru mine, capitolul Simona în această casă s-a terminat. Acum vorbiți și vă faceți planurile de acasă și veniți aici și poate faceți o relație ca să rămâi și tu pe aici. Sunt incapabilă și vreau o femeie puternică. Pricepi sau nu? Tu o faci slabă! Să nu îndrăznești să vii după mine, tu. Ieși afară!
Ieși, du-te, nu te duci la ea, dar ieși afară. Văzând ceea ce vezi acum, ați fi rămas împreună? Nu, el căuta genul ăsta de persoane care să se victimizeze pentru el să facă teatrul ăsta ieftin. Radu, vezi, ai grijă de Adelina că vorbești cu fostul. Am chef să ascult cum mă jignește Radu și până nu își rectifică vocabularul, nu o să mai intru în emisiune. În momentul ăla, ridicând tonul la mine, eu automat nu mă pot controla, pentru că am senzația că vrei să vii să mă lovești. Nu știu de când și până când mă face ea pe mine agramat, că dacă o luăm pe limba română și ne uităm și la episoadele anterioare, ea nu știa să lege două cuvinte despre ce vorbim. Să stau și să mă opun dragoste dacă suntem la o emisiune de dragoste, nu? Întorc înapoi și odată. A sosit momentul să vă spun cine este concurentul favorit al săptămânii. Pentru a vă abona, apăsați aici. Pentru a viziona mai multe filmulețe, apăsați aici sau aici.